Salutare! Ce avem aici? Bună ziua! Noi suntem echipa Prime Box și astăzi suntem aici prezenți cu un tiny house dintr-un container maritim. De precizat, vă rog, vă poftesc. Arată senzațional. Ia să vedem înăuntru. Și, wow! Deci efectiv n-am avut timp să intru în el, cât e de fain. Deci aici avem zona de bucătărie. Să ne deschizi un pic să vedem și înăuntru cum arată organizarea. Iau ce sertare faine. Și le împinge așa și... Oh, frumos! Sistem de blocare. Efectiv așa sunt toate. Sunt folosite doar finisaje premium pentru acest. Și nici nu au butoane, deci numai le tragi sau le apeși. Și aici e frigider? Și aici este un minibar. Ce tare! Ia uite, numai bine, vreau și eu un aperol șpriț. Corespunzător. Ia uite, chiuvete de calitate, încăpătoare, geamuri, cum visez eu la bucătărie, să fie cât mai mare, exact unde... ce faine finisaje. Și asta ce fel de lemn? Este un furnier acesta, vedeți că am folosit noi ca și detalii partea de iluminat pe LED. Menționez că la partea de tavan, dacă o arătați dumneavoastră celor care se uită, avem parte de barisol la tavan. E ok. Așa. Și asta se transformă în divers... am trezit de seară. Wow, senzațional. Păi cea mai spectaculos căsuță de aici cu toate chestiile astea. Așa, și aerul condiționat cum funcționează? Este perfect funcțional, Nu, că am văzut niște panouri deasupra. Merge pe panouri? Momentan nu merge pe panouri, însă dacă noi le putem racorda la panouri acest tiny house și este complet... Ia uite, fain, te așezi aici pe canapea și te relaxezi. Și aici iarăși niște detalii de finisaj foarte faine, niște riflaje. La fel cu detalii pe partea de iluminat. Și aici cu un perete de sticlă mare cu ieșire pe terasa ta frumoasă. Ia uite ce ușor, tu așa ușor deschis cu două degete, oricine poate. Și aici ești pe terasă, care poate să fie munte mare, un lac, un hamac, ce fain, și un grill. Da, deci aici, dacă vrei să ai dormitor, poți pur și simplu să pui un pat matrimonial acolo cu două noptiere și ai un dormitor. Exact, da? Iar pentru mai mult spațiu sunt acele dormitoare care efectiv se culisează și se sau așa, da, paturi culisante și le-ai pus la perete și ai de sub o canapea și cu o masă. Exact. Bun. Exact. Asta ce e aparatul ăsta? Este o boxă aceasta. Serios? Da? De la asta cânta? Da, de la aceasta. E Dyson? Nu, Dyson? E o boxă. Dyson sunt cele spectaculoase. Hai să vedem și baia, te rog să ne arăți. Vă rog, poftiți, după dumneavoastră, dacă intrați să vedeți că este pe senzor, la fel parte de cât e de faină. La tavan. Doar finisaje premium au fost folosite pentru acest tiny house. Se vede și cine știe cât costă un finisaj de orice fel de genul ăsta apreciază. Și aspirator foarte fain. Și WC-ul, ia să vedem dacă e cu din ăla de sălas, înseamnă că e șmecher. E bine. Este, fix din ăla este. Și uite aici ce fain. Ai ca să spui diverse lucruri. Aici ați folosit din asta care e și la spitale, nu? Din asta foarte rezistentă, adică pentru apă, ca să nu ai niciun fel de emoții. Aici de săpun. Aici loc să pui diverse produse de curățenie. De desubt mai e loc și acolo. Să vedem și afară. Foarte faină e. Aici ai terasă în față foarte încăpătoare, riflaje mai mari aici, cu verdeață. Este o de fapt aceasta, la care noi ne-am gândit să vină cu partea de iluminat, cu partea de vegetație. Ok. Și aici, spectacol, avem oglindă. Exact, este o placare Alubond, nu? Alucubond. Tip oglindă. E senzațional. Deci asta s-o pui undeva pe plajă sau la marginea plajei să-ți reflecte marea și totul. Extraordinar. Și aici în spate lemn și acolo o surpriză. De asta că vedeam partea de container, dar n-am văzut și geamurile. Deci aveam și geamuri, dar care se pot securiza cu acele uși de container. Cred că ați lăsat special ca să vadă că de fapt e la origine. Putem un pic să închidem, să vedem cum să să nu luăm și. Se poate închide. Foarte spectaculos. Avem și grătar. Deci e de vis pentru o casă de vacanță, așa-i? Exact. Ia uite și panourile acolo sus.
Și în mod normal ai putea să fii independent energetic cu Corect. partea de electricitate, panouri, știi de ce putere sunt? Sunt vreo 3 kW? 5? 5? Wow! Da. Noi am mai montat cu 2,5, 3,5 era de ajuns. 5 e absolut suficient. Super tare! Știm un preț cam cu toate finisajele astea, mă aștept la un preț destul Tot ceea de... ce se vede aici, tot ce Tot? este inclus, da, mai puțin parte de panouri solare care sunt efectiv separat, ajunge undeva la 29.700 de euro preț Super fără tare. TVA. Îți Dar spun avem că incluse două terase, pergolă, aceste finisaje pe care le-ați văzut, recuperator de căldură, aerul condiționat, absolut tot la garantez că am fost la 29.700. vreo 5 expoziții internaționale și așa o casă sub 60-70.000 de euro n-ar exista în vest. Noi ne vindem cam ieftin în România, dar asta e. Românilor le se pare câteodată scump și o astfel de ofertă le se pare că e preț mare, dar mie îmi pare super value for money, mai ales pentru un investitor care vrea să aibă așa ceva pentru turiști. Se amortizează cu 100-150 de euro pe noapte, poate fi închiriat dacă e o locație faină. Păi îți mulțumesc mult! A fost un tur foarte informativ, te rog. Noi ne-am pregătit aici și cu o fișă tehnică pentru acest tiny house pe care tocmai l-am vizionat împreună. Dar în schimb ne-am mai pregătit noi și cu o fișă tehnică pentru un model mai basic. Ok, Asta și acela ce de la înseamnă? cât ar porni? Iar acesta ar porni undeva de la 15.900 de euro și totodată avem două terase incluse, pergolă inclusă, aer condiționat inclus, doar că diferă partea de finisaje. O să avem la pereți o placare cu rigips, la tavan placare cu Deci rigips. va arăta foarte bine oricum. Exact. Grupul sanitar va fi complet. Deci nu se schimbă marelul cu doar niște finisaje, dacă vrei ceva mai economic, care oricum arată bine și așa. Exact. Super tare! Mulțumesc mult pentru tur!